În ajunul sărbătorilor, când lista de cumpărături pare să nu se mai termine, iar timpul devine tot mai limitat, apare o soluție care simplifică totul. Acum, produsele din Metro pot fi comandate online și livrate direct acasă prin Strauss. Rapid, simplu și fără stres. Ai nevoie de carne proaspătă, legume, fructe, dulciuri, băuturi sau chiar articole pentru casă? Le găsești pe toate într-un singur loc. Pickerii noștri selectează fiecare produs cu grijă, verifică prospețimea, calitatea și aleg doar ce e mai bun. Apoi, curierul Strauss preia comanda și o livrează rapid, direct la ușa ta, în condiții sigure și bine organizate. Poți plăti cash, cu cardul sau online. Strauss livrează Metro. Cumpărături mai simple, exact când ai nevoie.